Hei, salutare toată lumea! Bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod încercăm să ajungem arena 10. Arena 10, deja arena 9. Pentru că trebuie să mai avansez, logic. Am mai făcut niște trofee, după cum se vede. Și încercăm să ajungem arena 10. Dacă nu reușim în acest videoclip, o să prelungesc această miniserie, dacă se va ajunge la asta. Cu decul meu voi juca, bineînțeles. Am mai fost arena 10, am Hilo, dar e o mare porcărie. Și haideți să încep. Primul meci. Serlurovic. Are level 8. Ăștia de level 8 sunt cam de ăștia cu trolluri. Ce să știi decât trolluri. Începem cu Ogrivier. Asta e preferată, nu? Ce țineți? Da, deck de ăsta cu Wizard Knight, bag o chestie așa, sunt ăștia foarte bune, ok. Ce să fac? Mai că i-am luat de meși. Mă, banditul, nu puteți fi știi mai rapidă chiar așa. Atenai. Ai băgă și tu tornada aia fix acolo. Deci are tornada, am înțeles cum stă treaba. Nu merge cu hogul prea bine. Hai să te văd, Serlurovici. Ce vrei tu să faci acum? Din clanul Ganja Clan, dacă poți, să zici așa. Bagă Wizard-ul în spate. Iar, ia uite. 3, 2, bine mă, că ești deștept. Bine mă, ai băgat și ăla acolo. Bine aia că ești cel mai tare. Foarte bine știi să joci. Practic mai lăsa să-ți iau turnul. Perfect. Da, mersi. Mi-au dat și eu ceva de meci. Chiar așa. Haide, Serlurovic, ce vrei să faci tot? Deci, el a mai câștigat un meci în afară de mine. Are mai multe trofee ca mine, dar nu asta contează. Contează să-l înving. O Graveyard. Da, eram sigură. Era precis chestia asta. Dacă putea să dea un hit, era perfect. Hai, papa. Am fireball-ul de boss. Stai tu, calm. Nu la meu de aici. Da. Foarte deștept ești. Uite că am și zepul. De 10. Nu de 9. Hai că mi-a de meci. Uite ce troll îi dau acum. Aștept să bage el jegoasa aia de tornado să văd ce troll îi dau. Saturate. Să mă satur și. Perfect. Sunt direct. Chiar te felicit. Chiar vreau să-i bagi pe prostie. Chelio și ăia. Handicapați. Bagă tornada aia, așa. Că doar asta știi să faci. Și Skarmi. Doar cu Skarmi și tornada știi că stai pe. Mai bagă și Wizard sau Knight. Așa. Să vedem ce facem în situații de-astea. Hai să te văd. Ce ai făcut? Nu ai făcut nimic, ce să faci? Nu puteam să-ți iau și al doilea turn, era perfect. Și i-am dat și... Ok, primul match, easy peasy, am câștigat. Cu Serlurovic. Așa ne dai 31 de trofee, cât mai multe cu atât mai bine. Ne mai trebuie doar 2 meciuri ca să ajungem arena 10, se pare. De ce? De ce nu? Pentru că universul nu ține cu mine. Mereu pierd. În ultimele meciuri, chiar în ultimele meciuri. Și ăsta are exact trofee ca mine, mai bine. Hai să te văd ce faci. Asta cu Goblin Barrel, da. Că bazi zepul ești deștept. Doamne ferește, mă, și păzește-mă cu loul tău. Mă Graveyard. Și am și zepul. Perfect. Nu! Dați-vă naiba de spurcați. Încă-i ripneată. Iaoleo. Prea OP combinația asta cu Graveyard. Prea OP, man. Mă mori. Nu, da. Da și pe tine. Hai că dă damage, prințesă. Knight de 10. Și eu am epic comună de 11 și de una de 10.
Așa. Și ce să-i fac? Ce să le fac la ăștia decât fireball? Și knight-ul ăla, da, acum liber. Am zepul pentru goblin barrel. E în regulă. Da, bine, mă. Bine că bagi tu prin... Uite că ți țin și eu ocupat. Că ți-ai folosit Goblin Gang. Bă, dar tare ești, mă. Perfect. Știi cât de tare ești? Haha! Mamă, ce rec te-am dat de data asta. Ok. Sper să n-aibă balon. Că mă... Ok, hai Scarmi. Hai Scarmi. Tot pe turn dați, mă? Vedem cum mai iau eu damage la turnul ăla. Cu grive de să nu folosesc zepul, ce să fac dacă asta e... Perfect, hai. Aolou! Că bagi tu porcăria asta. Bag și fireball, ce să fac? Haide, mă, apără-te de graveyard-ul ăsta, chiar te rog, stai acum. Așa, apără-te cu jegoșul. Cred că băiatul ăsta o să fac egal, că n-am ce să-i fac. Chiar n-am ce să-i fac. Așa, mori. Haide, mă, să te văd ce faci acum. Ce faci în situație? Ce să fac? Ce să fac? Haide, te rog. Gen Skelly. Da. Că măcar și-a folosit. Ok. Haideți, întoarceți-vă. Oh, perfect. Ok, mai dau 2 fireball-uri și rip. Fac cycle la fireball. Ok. Și mă apăs de prost asta și acum fac cycle. Mai trebuie decât să fac cycle în câteva secunde. Fac cycle repede. Facem cycle. Hai că facem. Hai că am făcut. Gata. Haide acum să vină fireball-ul. Ok. Și... Gata. Ok, am câștigat. L-am bătut pe spurcatul ăsta. Ok. A fost un meci intens. Da. Și se pare că mai îmi trebuie un meci. Dar se pare că filmez deja de 8 minute. Și recorderul meu DU nu mă lasă mai mult de 10 minute, am observat. Și cât fac în meci, nu ar fi culmea să dau de unul care mă lasă să joc. Și aș vrea să filmez când ajung Arena 9, dacă Arena 10, dacă ajung Arena 10. Dar nu pot, că așa e recorderul ăsta. Mă lasă decât 10 minute. Și ar fi culmea. Da, hai să încercăm. Nu știu, hai să vedem dacă reușim. Nu reușim niciun spanac, nimic. Dacă se termină înregistrarea în meci, îmi dau eu seama că n-am cum să mai înregistrez, o să opresc și o să vă zic că asta e. Aoleu. Haide, bombă. Ok. Bine. Ok. Foarte bine, știu. Pare că i-am luat o grămadă de bine. Sper că n-ai rău. Ai prostești. Și-a băgat și zăpul. La fix. Să vedem. Da, mai sunt decât 30 de secunde. Se pare că voi termina filmarea aici. Asta este finalul filmării. Da, sper că voi câștiga meciul. Atâta tot. Asta e tot ce sper. Să luăm în furnă. Și cam asta a fost. Ne vedem în următorul clip. Pa, pa!